Genul programului. Magazin. Vorbește lumea la cafea, că o zi bună încet așa, se aude tare, cel mai tare. Da, bună dimineața! Și bine ați venit la Vorbește Lumea. Da, știu că ne vedeți cu bagajele astea, trebuie să vă spunem, nouă ne place foarte mult să fim aici cu voi. Cu bagajele, dar eu m-am îmbrăcat ținută special de țările calde, adică uitați și voi. Aveam și noi o vacanță mică. Ne dăduse de la companie, aveam o văcănțucă să plecăm undeva, am fost până la aeroport, ce credeți, ni s-a anulat zborul, am pierdut și cazarea, am pierdut și banii vacanța. de bilet. Nu mai, ne-am întors la muncă, asta e. Ideea este... Chiar așa, Bogdan, tu de ce revii în aeroport? Da, mă, chiar, stai, tu De la radio n-am liber. Eu nu puteam, da? Dar îmi pare rău că v-au întors din drum. Ești bronzat, n-ai nevoie. Da, eu cred că a completat cineva ca să nu mergem noi. să fim aici. Știți ce zic? Știți ce E zic? posibil, dar eu vreau banii înapoi, că 9 euro sunt 9 euro. Corect. Mamă, ți-ai luat cu locuri? Mamă, ce nebun ești! Wow! Loc în picioare. Da, nu, am luat cu locuri, că na, călătorește cu mine. Să știți că am tras niște sfori și s-ar putea să rezolvăm această problemă cu zborurile anulate astăzi. Serios? Vedem mai încolo. Dar până una alta, haideți să dăm startul emisiunii de astăzi cu colega Bianca. Bună dimineața! Abia așteptăm să vedem ce ai pregătit bun pentru noi. Da, vine la noi și Claudia Neghină să ne ajute să topim kilogramele în plus. Bună, Clau! Te pupăm și bineînțeles ne vedem și cu Dami. Bună dimineața! Suntem curioși. Ce mai faci tu astăzi? Venim imediat. Tot astăzi un medic o să ne spună de ce se inflamează polipii și amigdalele și cum putem să le tratăm. Exact, iar un specialist ne va ghida pas cu pas să devenim ceea ce ne dorim. Adică turiști, măcar. Adică măcar turiști. Noi turiști vrem să devenim. Vom avea parte și de o lecție spectaculoasă de Kempo, iar un avocat, Doamne ajută, va ajuta oamenii ăștia să-și recupereze banii, pentru că sunt multe situații în care zborul a fost amânat sau anulat. Nu doar pe noi. Ce facem, aflăm mai târziu. Și pe telespectatori, îți dai Evident. seama că sunt mulți care stau în situația Și noastră. apropo de voi cei de acasă, haideți să vorbim și pe WhatsApp. Da. Vreau să vorbim astăzi pe WhatsApp despre ce obicei mic ți-a schimbat viața. Mamă, am. Că ai văzut că în lucrurile mici stau chestiile astea. Schimbările importante din viață stau în lucruri mici. Deci, până ne adăugați voi în agenda 0751 1, 2, 1. Dacă nu ne aveți deja acolo în agenda pe WhatsApp, Da. vă spun eu obiceiul mic care mi-a schimbat viața. Dușul bucal. Măi, Bun. nu foloseam înainte. Acum am gura atât de curată. Oh, Doamne. Știți ce? Deci este incredibil. Ia. Fiți atenți, eu aveam senzația că dușul bucal e o chestie de trebuie să bagi priză, să are un rezervor așa De mare, care să-l umpli pară. cu apă. Și am căutat pe net, am căutat pe Google duș bucal mic de tot. Așa, nu știu cum am spus. Duș bucal mic de tot. Și am găsit unul care e cu baterie, se încarcă frumos USB. Ăla e cu tine, bănuiesc, în bagaj acolo. E atât ca e cu are rezervorul, eu rezervorul îl umplu cu apă, îl pun acolo. Păi dacă e să mergem în direcția asta și gargara cu uleiul de cocos, e foarte bună. Foarte bună. Câte lucruri. Așteptăm. Deci ce obicei mic v-a schimbat viața, da? Așteptăm mesajele voastre. Eu cred că ar trebui să ne facem un obicei Da. să mâncăm mai sănătos. Gata, ne-am bucurat de toate bunătățile acum de sărbători. Bine. A venit timpul să înlocuim sărmăluțele și cu salate și cu Da. zonacul cu avocado. Bianca a furat startul. Bianca, bună dimineața! Ce ai bun acolo? Bună dimineața, dragilor! Da, recunosc că am furat startul și asta pentru că după atâtea sărbători în care am bucurat și ne-am bucurat și am gustat din toate bunătățile, de astăzi chiar nu mai avem nicio scuză să mâncăm mai sănătos, dar fără diete drastice și farfurii triste, ci alegeri simple și gustoase. Alături de mine este Roxana, care ne-a pregătit combinații sănătoase. Bună dimineața, Roxana! Bună dimineața! Punem stop mâncatul excesiv și Da. de astăzi sănătate, nu? Perfect. Ce ne-ai pregătit Am aici, pregătit Roxana? variante de mic dejun, dar și de prânz și chiar și câteva gustări foarte simple ca să ne ajute să mâncăm mai sănătos. Toată masa arată foarte colorat și foarte divers. În sine sunt ingrediente simple și gândite în așa fel încât să ne ajute pe parcursul zilei să nu avem poftă de dulce sau să nu ne începem dimineața și apoi la 12 să nu mai avem energie și așa mai departe. Și putem să începem cu variantele de mic dejun, care sunt foarte simple de altfel. Putem să le facem și acasă, doar că noi le punem într-o variantă vizuală foarte atrăgătoare. E foarte important să ne uităm la farfurie și să ni se facă Cum am poftă. spus și eu, fără farfurii triste. Exact, fără farfurii Ce triste. avem aici mai exact? Pentru mic dejun avem două variante cu avocado și ou. Și avem aici prima variantă cu ouă poșate, avocado pasat,
ca un fel de guacamole, salată și pâine cu maia. Și cealaltă variantă este cu ouă clasice, fierte clasic, dar moi. E un gust total diferit față de oul poșat și poate că am uitat de ele pentru că ouăle poșate au fost mult mai populare în ultima vreme, dar e foarte ușor să le facem acasă. Lângă ele avem un unt aerat și afumat, o dulceață de vișine cu mai puțin zahăr, putem să facem și cu un alt îndulcitor acasă sau chiar deloc, dacă ne place gustul mai puternic, mai acru, și lângă avocado. Asta este o farfurie completă. L-am redenumit micul dejun în pat. Practic, ce ar fi frumos să primim dimineața, da? Să ne începem ziua bine. Cu ce continuăm? Continuăm cu o variantă care poate să fie și pentru mic dejun, dar și pentru prânz, da? Avem un toast cu somon și avocado. Este un somon marinat în gin și sfeclă roșie, ca să-l facem să fie mai interesant, dar și o variantă foarte sănătoasă. Nu e afumat, nu este excesiv de sărat și se completează perfect cu avocado și capere. Deasupra avem un ulei aromatizat cu busuioc și alte verdețuri, la fel ca să-i dăm gust și să nu fie o farfurie tristă. Avem și două supe aici, văd. Avem și două supe pentru varianta de prânz, o supă de apio și cartofi cu chips de chel deasupra și folosim același ulei aromatizat de mai devreme și o supă de ardei capia copt cu brânză feta și ulei aromatizat. Am și două variante dulci cu care ne putem începe ziua, dar fără să fie foarte dulci sau să... tot în registrul ăsta de mâncare sănătoasă. Care sunt acelea? Un porridge cu banană, aceeași dulceață de vișine pe care o folosim la celălalt mic dejun. Deasupra avem fistic și unt de arahide. Și varianta clasică de granola cu iaurt grecesc și mix de fructe. Deasupra punem miere, dar e foarte important de ținut cont că facem granola aceasta fără zahăr, o îndulcim cu banană, are puține cereale, adică puțin fulgi de ovăz și foarte multe nuci și semințe. Și mai avem și un bol minune. Avem bolul minune pe care îl încadrăm și la gustare, și la prânz, și la mic dejun, oricând. Este un açaí bol, este o variantă a acelui bol cu granola și iaurt. E o bază de açaí cu mix de fructe, unt de arahide și semințe de chia și aceeași granola pe care o aveam mai devreme, dar e o variantă mult mai light. Doar baza de açaí are în jur de 200 de calorii. Mulțumesc tare mult, Roxana. Eu am înțeles. Simplu și gustos. Și foarte colorat. Mulțumesc tare mult. Dragilor, pentru mine este simplu și gustos și chiar una dintre rezoluțiile acestui an este să mănânc mai sănătos. Pentru voi care este? Cam atât de aici. Înapoi la voi. Mulțumim frumos, Bianca. Și pentru mine rezoluția este să mănânc mai